Bună, dragii mei! Îmi pare rău, am vrut să intru într-un scurt live să vă vorbesc puțin despre Aloe Drink, aloe cu glucozamină, care pe mine m-a ajutat foarte mult în problemele articulare, să zic așa, și l-am luat preventiv pentru artroză, artrită și așa mai departe. Am apucat să mi-l fac deoarece am zis că nu mai intru live, dar am zis să vă intru, să fac un scurt video, să vă vorbesc puțin despre el. Îl ador, este un extraordinar supliment alimentar, pentru că astea sunt toate produsele noastre, suplimente alimentare. Au la bază aloe vera, miere de albine, vișine, are un pic de aromă de vișine, sulfat de glucozamină. Acestea, pe mine una, m-au ajutat foarte, foarte mult. Este extraordinar. Este foarte bun la gust, eu îl ador. Dacă vreți să știți mai multe detalii, îl găsiți în magazinul meu online cu un singur click sau o singură întrebare. Dacă mă întrebați, am să vă răspund la toate întrebările. Sunt un distribuitor independent SNAP, sunt Ana Maria și produsele noastre, suplimentele noastre sunt extraordinare. Înainte de a vi le recomanda dumneavoastră, de a vi le recomanda vouă, eu le-am consumat pe propria piele și m-au ajutat din mai multe puncte de vedere. Pentru cei care au urmărit pagina mea, au văzut că eu le consum și sunt super încântată de ceea ce am reușit să obțin cu ajutorul acestor suplimente. Așa că vi le recomand cu toată încrederea, nu ezitați să le încercați și urmăriți pagina pentru că o să vedeți din ce în ce mai multe produse, mai multe suplimente. Încercați-le și nu o să regretați. V-am pupat! O seară bună, noapte bună!